Te-ai oprit vreodată să te gândești de ce unele femei aleg să practice sex oral partenerilor lor? Ce dezvăluie acest lucru cu adevărat despre relația lor? Este vorba pur și simplu despre plăcerea fizică sau există ceva mult mai profund și mai semnificativ în spatele acestui act? Astăzi vom explora înțelepciunea unei femei de 92 de ani, ale cărei cuvinte reflectă o înțelegere profundă a modului în care intimitatea adevărată poate consolida legăturile emoționale, poate construi încredere și poate crește satisfacția reciprocă. Mulți bărbați cred că știu ce excită o femeie, dar foarte puțini înțeleg profunzimea emoțională din spatele dorinței ei de intimitate. Rămâi până la sfârșit, pentru că ceea ce vei descoperi ar putea schimba complet modul în care vezi intimitatea, transformând-o dintr-un simplu act fizic în ceva sacru. Vom analiza adevăratele motive emoționale pentru care femeile practică sex oral, greșeala comună pe care o fac bărbații care distrug atracția și cum să creezi un mediu în care ea simte dorința în mod natural, fără a se simți presată. Dacă este prima dată când ești aici, abonează-te și activează notificările pentru a nu rata niciun conținut viitor. Dacă găsești acest videoclip valoros, dă-i un like. Asta ne ajută să ajungem la mai mulți oameni. De asemenea, poți lăsa un comentariu mai jos. Scrie 1 dacă te identifici cu asta sau împărtășește-ți perspectiva, astfel încât să putem adapta conținutul la ceea ce ai cu adevărat nevoie. Psihologia din spatele intimității feminine și de ce te dorește cu adevărat. Pentru majoritatea femeilor, intimitatea este profund legată de emoțiile lor. Nu este vorba doar despre plăcere, ci despre a se simți în siguranță, văzute, auzite și însoțite. De aceea, acte precum sexul oral, atunci când sunt făcute autentic, pot deveni una dintre cele mai puternice modalități de a exprima o conexiune emoțională. Mulți bărbați cred că atracția depinde de aspect sau de modul în care se comportă, dar psihologia arată altceva. Totul depinde de cum se simte ea cu tine. Când o femeie se simte apreciată, înțeleasă și conectată emoțional cu tine, dorința ei apare în mod natural. Dar dacă se simte ignorată, judecată sau distantă emoțional, dorința se estompează, chiar dacă dragostea încă există. De ce își pierd femeile interesul pentru intimitate chiar și atunci când sunt încă îndrăgostite? Imaginează-ți un cuplu care este împreună de 10 de ani. La început a existat pasiune și apropiere, dar în timp ceva se schimbă. Ea începe să se retragă, afecțiunea diminuează, iar el se întreabă dacă este vorba de vârstă sau de hormoni. Cu toate acestea, în majoritatea cazurilor, problema constă în lipsa conexiunii emoționale. Multe femei nu o spun direct, dar simt această deconectare cu mult înainte de a o pune în cuvinte. Când nu se mai simt apreciate sau luate în considerare, corpurile lor se retrag în mod natural. Nici aspectul fizic, nici realizările nu pot compensa acest vid emoțional. Ceea ce mulți bărbați nu înțeleg este că nu-și fac partenerele să se simtă speciale. La început, el a ascultat cu atenție, a observat detaliile și a arătat afecțiune, dar în timp acele gesturi dispar. Femeile nu încetează să iubească. Pur și simplu încep să se retragă atunci când nevoile lor emoționale nu sunt satisfăcute. Pe măsură ce distanța emoțională crește, intimitatea fizică devine mai puțin frecventă, mai puțin pasională și mai puțin dorită. Când un bărbat își dă seama de acest lucru, de obicei presupune că ea nu mai vrea sex, dar rădăcina problemei este deconectarea emoțională. Un exemplu din viața reală. Am vorbit odată cu un bărbat care era căsătorit de peste 30 de ani. Mi-a spus: "Suntem doar colegi de cameră acum."
L-am întrebat când a fost ultima dată când și-a făcut soția să se simtă dorită și a rămas tăcut. Nu a fost lipsă de iubire. Pur și simplu credea că iubirea se poate susține singură. Dar iubirea nu funcționează pe pilot automat. Vestea bună este că niciodată nu este prea târziu să reaprinzi scânteia. Când arăți din nou emoții, o femeie le simte și răspunde nu din obligație, ci dintr-o dorință autentică, secretul unei pasiuni de durată. O femeie de 92 de ani mi-a spus, o femeie își dăruiește complet inima și corpul atunci când se simte dorită, protejată și în siguranță emoțională. Această perspectivă este ceea ce distinge bărbații care mențin pasiunea timp de decenii de cei care o lasă să se estompeze. Adevărul este că nu este vorba despre a încerca mai mult, ci despre a crea o atmosferă emoțională în care intimitatea înflorește în mod natural. Asta este ceea ce stârnește o atracție autentică în ea. Mulți bărbați cred, dacă aș fi mai tânăr sau dacă aș avea un corp mai bun, m-ar dori mai mult. Dar nu asta aprinde pasiunea. Cheia constă în conexiunea emoțională. Iată 3 obiceiuri simple care pot transforma intimitatea. În primul rând, vorbește-i inimii, nu doar urechii. În loc să spui, arăți superb, spune, zâmbetul tău luminează toată camera. În loc să